Noua lege a pensiilor aduce noi modificări cu privire la posibilitatea de a acumula pensia cu salariul sau alte venituri, astfel că au fost făcute noi clarificări de către Casa Națională de Pensii Publice. Există două cazuri în care pensionarii din sistemul public de pensii pot cumula pensia cu alte venituri și anume activități pentru care se datorează contribuții de asigurări sociale potrivit codului fiscal, activități în calitate de prestatator casnic potrivit legii numărul 111/2022 pentru care se datorează contribuția de asigurări sociale indiferent de nivelul veniturilor. O noutate pe care o aduce legea numărul 360/2023 privind sistemul public de pensii este că și pensionarii de invaliditate pot cumula pensia cu alte venituri, indiferent care este gradul lor de invaliditate. Conform noii legi a pensiilor, nu pot cumula pensia cu alte venituri. Soțul supraviețuitor, beneficiar al unei pensii de urmaș, numai dacă acesta realizează venituri lunare mai mari decât salariul minim brut pe țară. Beneficiarul unei pensii anticipate care realizează venituri lunare, fie în baza unui contract individual de muncă, fie în baza unui raport de serviciu. Pe de altă parte, pensia anticipată nu poate fi cumulată nici în cazul în care persoanele au activități în funcție de elective sau sunt numite în cadrul autorității judecătorești, legislative sau executive. Pentru a valorifica stagiul de cotizare pe care pensionarul l-a realizat după data înscrierii la pensie, se urmează o procedură simplă. Astfel, pensionarii pentru limita de vârstă pot solicita recalcularea pensiei prin adăugarea stagiului în condițiile legii, o singură dată într-un an calendaristic, relatează romania.tv.net.